Doamnelor și domnilor, stimați spectatori, așezați-vă comod. Azi e spectacol, să aplaudăm echipa Ecosiget. Să înceapă meciul. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Azi e ziua cea mare, toată lumea se adună. Strigăm tare, tare, luptă eco și răsună din tribune. Lume ce aplaudă campionii, micii eroi, printre noi bat pași de glorii. Și plin de curaj și având jocul în victoria. De la mic la mare susținem gloria. Pas cu pas, de la etape și în final. Antrenați pentru spectacol, aici e fair play, frate. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Ambiționat de mic, fac pasul cel mare. Am pornit repriza, e momentul cel mai tare. Cu emoții în piept, îmi bate inima pentru echipă victorie. Și am pornit curentul, născut pentru asta. Trebuie să-mi iau curaj. Lupta e succes, al nostru mesaj. Haide eco, să se audă că avem eco. Că avem mândria, dar o câștigăm din nou. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Doamnelor și domnilor, stimați spectatori, așezați-vă comod. Azi e spectacol, să aplaudăm echipa Ecosiget. Să înceapă meciul. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Azi e ziua cea mare, toată lumea se adună. Strigăm tare, tare, luptă eco și răsună din tribune. Lume ce aplaudă campionii, micii eroi, printre noi bat pași de glorii. Și plin de curaj și având jocul în victoria. De la mic la mare susținem gloria. Pas cu pas, de la etape și în final. Antrenați pentru spectacol, aici e fair play, frate. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Ambiționat de mic, fac pasul cel mare. Am pornit repriza, e momentul cel mai tare. Cu emoții în piept, îmi bate inima pentru echipă victorie. Și am pornit curentul, născut pentru asta. Trebuie să-mi iau curaj. Lupta e succes, al nostru mesaj. Haide eco, să se audă că avem eco. Că avem mândria, dar o câștigăm din nou. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou. Dino, Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Eco, eco, am zis să avem eco. Lupta e victorie, caracter de erou.
din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Doamnelor și domnilor, stimați spectatori, așezați-vă comod. Azi e spectacol, să aplaudăm echipa Ecosiget. Să înceapă meciul. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Azi e ziua cea mare, toată lumea se adună, strigăm tare, tare, luptă eco și răsună din tribune. Lume ce aplaudă campionii, micii eroi, printre noi bat paște glorii și plin de curaj și avânt jocul în victoria. De la mic la mare susținem gloria, pas cu pas, de la etape și în final. Antrenați pentru spectacol, aici e fair play, frate. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ambiționat de mic, fac pasul cel mare. Am pornit repriza, e momentul cel mai tare. Cu emoții în piept, îmi bate inima pentru echipă victorie. Și am pornit curentul, născut pentru asta. Trebuie să-mi iau curaj, lupta e succes, al nostru mesaj. Haide eco, să se audă că avem eco, că avem mândria, dar o câștigăm din nou. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Doamnelor și domnilor, stimați spectatori, așezați-vă comod. Azi e spectacol, să aplaudăm echipa Ecosiget. Să înceapă meciul. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Azi e ziua cea mare, toată lumea se adună, strigăm tare, tare, luptă eco și răsună din tribune. Lume ce aplaudă campionii, micii eroi, printre noi bat paște glorii și plin de curaj și avânt jocul în victoria. De la mic la mare susținem gloria, pas cu pas, de la etape și în final. Antrenați pentru spectacol, aici e fair play, frate. Echo, echo. Am zis avem echo, lupta e victorie, caracter de erou.
din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ambiționat de mic, fac pasul cel mare. Am pornit repriza, e momentul cel mai tare. Cu emoții în piept, îmi bate inima pentru echipă victorie. Și am pornit curentul, născut pentru asta. Trebuie să-mi iau curaj, lupta e succes, al nostru mesaj. Haide eco, să se audă că avem eco, că avem mândria, dar o câștigăm din nou. Eco, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Doamnelor și domnilor, stimați spectatori, așezați-vă comod. Azi e spectacol, să aplaudăm echipa Ecosiget. Să înceapă meciul. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Azi e ziua cea mare, toată lumea se adună, strigăm tare, tare, luptă eco și răsună din tribune. Lume ce aplaudă campionii, micii eroi, printre noi bat paște glorii. Și plin de curaj și având jocul în victoria, de la mic la mare susținem gloria. Pas cu pas, de la etape și în final, antrenați pentru spectacol, aici e fair play, frate. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ambiționat de mic, fac pasul cel mare. Am pornit repriza, e momentul cel mai tare. Cu emoții în piept, îmi bate inima pentru echipă victorie. Și am pornit curentul, născut pentru asta. Trebuie să-mi iau curaj, lupta e succes, al nostru mesaj. Haide eco, să se audă că avem eco, că avem mândria, dar o câștigăm din nou. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu. Ego, am zis avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Din nou. Niciodată nu-i târziu, acum când sunt mic o să fiu ce vreau să fiu.
Doamnelor și domnilor, stimați spectatori, așezați-vă comod. Azi e spectacol, să aplaudăm echipa Ecosiget. Să înceapă meciul. Am zis să avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Azi e ziua cea mare, toată lumea se adună. Strigăm tare, tare, luptă eco și răsună din tribune. Lume ce aplaudă campionii, micii eroi, printre noi bat pași de glorii. Și plin de curaj și având jocul în victoria. De la mic la mare susținem gloria, pas cu pas, de la etape și în final. Antrenați pentru spectacol, aici e fair play, frate. Am zis să avem eco, lupta e victorie, caracter de erou. Dino, niciodată nu-i târziu. Acum cât sunt mic, o să fiu ce vreau să fiu. Am zis să avem eco, lupta e victorie, caracter de erou.